welche Voraussetzungen muss man erfüllen, um sich hier jetzt impfen lassen zu können in diesem Impfzentrum? Trebuie să fiți gata să vă vaccinați, să vă prezentați cu cartea de identitate și cu carnetul de vaccinare, dacă dețineți unul. Viele Lockerungen, die Zahlen gehen zurück oder steigen zumindest nicht großartig dramatisch an. Warum sollte man sich trotzdem noch impfen lassen? Avem o rată de vaccinare relativ bună în Schleswig-Holstein, dar nu este încă suficientă. Am reușit să asigurăm o primă vaccinare pentru peste 73% dintre oameni și peste 70% dintre persoane sunt vaccinate complet în Schleswig-Holstein. Dar acest procent nu este încă suficient pentru a se forma imunitatea de grup. De aceea, îi invităm pe cei care nu au avut încă ocazia sau care, într-un fel sau altul, nu au avut acces la un centru de vaccinare sau la o oportunitate de vaccinare, să se vaccineze acum, astfel încât să putem atinge cota necesară pentru protecția tuturor. Kann ich einfach vorbeikommen oder wie ist das Prozedere? Benötige ich einen Termin? Nu e nevoie. Mit welchem Impfstoff wird man hier verimpft? Noi vaccinăm aici cu vaccinul de la BioNTech și cu cel de la Moderna, două vaccinuri cu ARN, precum și cu vaccinul de la Johnson & Johnson, un vaccin ce se face o singură dată. Von eben der Firma Johnson & Johnson.